Bună ziua! I'm Asha Monctaș de la echilibru-hormonal.ro. Vorbim despre echilibru hormonal între hormoni pereche, estrogen, progesteron. Ce este estrogenul? Estrogenul este un hormon care este important pentru dezvoltarea noastră ca femeie. Apare înainte de primul ciclu menstrual, aducător de semne secundare feminine, cum ar fi creșterea sânilor, apariția ciclului și este baza fertilității și activității sexuale. Hormon sexual de tip steroizi. Moment în care apare ovulația datorită estrogenului, apare și progesteronul. Deci că de curând, după 2-3 ani de producție crescută ovariană a estrogenului, apare și ovulația și apare progesteronul. Progesteronul apare datorită corpului rămas în urmă după ovulație. Ei sunt din clipa aceea, hormon pereche, se regăsesc împreună într-o cantitate echilibrată, dar de fiecare zi într-o altă variantă. Este foarte pretențios echilibrul lor, este ceva care, exceptând corpul uman și înțelepciunea lui, nu știu dacă din exterior se poate imita și se poate introduce exact în acele cantități în care noi în condiții ideale și sănătoase putem produce. Moment în care apare un dezechilibru între acești doi hormoni, încep să avem semne de regulă, fie de prea puțin progesteron, fie de prea mult estrogen, fie de ambele. De ce spun așa și de ce nu invers? De ce nu prea puțin estrogen și prea mult progesteron? De aceea, pentru că este absolut imposibil, absolut imposibil să avem prea mult progesteron. Ar trebui să avem cantități de mii de ori mai mari, eventual, ca să se resimte la nivelul organismului și nu se întâmplă. Însă, estrogen introducem din foarte multe surse, chimicalii, cosmetice, soluții de curățat, alimentație, din foarte, foarte multe surse, iar efectul lor se resimte în organism. Din păcate, ele fiind sintetice, au o afinitate mult mai mare de a face legături cu receptoarele noastre pentru hormoni și, din păcate, se fac legături ireversibile. Imaginați ca o ială și ca o cheie care intră perfect în ială. Hormonii noștri, un receptor cu un hormon, se fac legături. Hormonii sintetici, un receptor, un hormon și încă nu știu câte receptoare pot fi ocupate de acești hormoni. Ce putem face? Să facem o tehnică de slalom față de acele lucruri care conțin hormoni sintetici, despre care am mai vorbit în alte înregistrări, și putem face ca să creștem producția ovariană ce privește progesteron, adică să restabilim sănătatea hipofiză-hipotalamus ca să promoveze producția ovariană ce privește progesteron. Putem echilibra cu crețișoare, cu năpraznic, ca și tinctură. Putem să mai adăugăm Vitex, Agnus Castus, ca și cu tinctură. Și ce mai putem face? Putem introduce progesteron natural dintr-o plantă numit iam sălbatic, arhicunoscut în Statele Unite ca o plantă din Mexic care are foarte, foarte mult progesteron identic cu al nostru feminin. Deci putem consuma toate astea, dar ideal ar fi ca să intre într-o variantă de tinctură aplicat prin cremă, pentru că așa este natural și în organismul nostru apariția hormonilor. Adică nu introducem, ca să avem un echilibru hormonal, în general hormonii prin gură, ci ele sunt secretate de sistemul endocrin direct în sânge. Dacă introducem pe cale cutanată, trece bariera hepatică și intră direct prin absorpția pielii în sânge. Asta este o variantă în care putem bucura de cel puțin 80% din ceea ce conține o cremă față de cale orală în care maxim 10% din ceea ce conține alimentul nostru, ca și progesteron, va fi într-adevăr absorbit și intră în circuitele noastre, pentru că calea hepatică nu știe, nu cunoaște acești hormoni, n-a avut de a face în mod normal cu ele și nu
Nu știe ce să facă, drept dovadă, aruncă. Uh, care sunt semnele de dezechilibru hormonal? Care sunt semnele de deficiențe de progesteron? Sunt avorturi spontane timpurii, sindrom premenstrual, creștere în greutate inexplicabilă, anxietate, insomnie, sâni care dor sau care au noduli, dureri de cap ciclice, infertilitate. Care sunt semnele când avem prea mult din estrogen? Semnele sunt umflături și balonare, creștere rapidă în greutate, schimbări ale stării de spirit, depresie, anxietate, insomnie, tristețe, plâns, displazie de col uterin, sensibilitatea crescută a sânilor, sâni dureroși, sângerări abundente, migrene, dureri de cap, gândire încetoșată sau probleme ale vezicii biliare. Atunci când este în dezechilibru, de regulă apar aceste simptome împreună, adică simptomele legate de prea puțin progesteron cu simptome legate de prea mult estrogen împreună creează cumulul de simptome. Să nu vă imaginați că veți avea toate aceste semne. Să imaginați că veți avea 2, 3, 4, 5 din acele simptome și merită să vă gândiți la această posibilitate, să luați cât se poate din timp măsuri. Există o posibilitate să avem totuși prea puțin estrogeni, mai ales din punct de vedere estrogeni ai noștri produși de ovarele noastre. Asta se întâmplă la menopauză. La menopauză începe să încetinească producția ovariană și începe să facă o scădere în nivelul estrogenului din organism. Asta înseamnă uscăciune vaginală, contact sexual posibil dureros din acest motiv, infecții urinare sau pierdere urinară, mai deasă, bufeuri, transpirație în timpul nopții, depresie letargică sau probleme de memorie. Sunt semnele ale menopauzei. Ce putem face dacă avem așa ceva? Putem să facem un plus de estrogen pentru că avem foarte multe plante care conțin estrogen față de progesteron, 2-3 plante pe lume. Estrogen consumând la nivelul zilnic și dintr-o sursă sigură, adică nu din alimente modificate cum ar fi soia, consumând semințe de in, consumând ulei de in, ulei de rapiță, ovăz, leguminoase, multe dintre ele, mărar, putem să echilibrăm nivelul de estrogen la cel necesar, nu neapărat la cel care a fost din înainte de pe timpul ciclicității. Dacă avem o astfel de problemă prematur, adică la 30 de ani, la 40 de ani și încă nu este momentul venirii menopauzei, neapărat trebuie să apucăm să introducem atât progesteron cât și estrogeni. V-am explicat care sunt sursele și faptul că pe cale cutanată se poate introduce mult mai bine progesteronul, iar estrogenul rămâne la nivel de alimentar suficient de deplusat ca și estrogen fito. Există și alte dezechilibre hormonale, cum ar fi consumul prea mare al cortizolului în situații de stres. Indiferent de ce stres vorbim, putem vorbi de carieră, de viață privată, stresul consumă foarte mult suprarenalele și producția de cortizol. Când corpul nostru este orientat către a fugi sau a lupta, nu mai vrea să rămâne gravidă, nu mai vrea să poartă în pântece un copil, nu mai poate să facă față pentru că este stresat, deci trebuie să se ocupă cu altele. Neapărat trebuie să adoptăm o tehnică de stres management eficient, mai ales dacă vrem să obținem un copil. Și poate să fie foarte util introducerea progesteronului prin cremă, pentru că precursorii steroizi, hormoni steroizi, măcar rămân să producă cortizol, iar noi partea de progesteron pe un moment, pe o perioadă limitată,
să susținem din exterior. De altfel, nu există efecte secundare la introducerea progesteronului prin cremă, dacă este natural, și nici efecte adverse, cum există în cazul unor sinteze. Există, care sunt semnele dacă cortizolul este popat, mâncat de stresul nostru? Poate să fie o persoană cu oboseală cronică, cu o gândire încetoșată, să aibă glicemie instabilă, piele subțiată, uscată, tensiune arterială scăzută sau să aibă intoleranță față de exerciții fizice. Ce facem dacă avem acnee, dacă avem păr în exces pe brațe sau pe față, dacă ni se subțiază părul pe scalp, dacă avem sindrome ovare polichistice sau chisturi ovariene, infertilitate sau dureri menstruale în mijlocul ciclului. Asta dă de bănuit că avem o problemă cu hormoni androgeni, adică avem un ușor nivel crescut de testosteron. Ce putem face? Putem să adoptăm o deschidere, să avem o deschidere mai mare către activități tip feminine, tip creatoare, de dansuri, de dans din buric, de atelier de creație, de ceva care încântă sufletul și să fim mai puțin yang în diverse domenii ale vieții. Poate să sună ciudat, dar emoția cu hormonii sunt în strânsă legătură. Odată ce noi traversăm prin stări de spirit mai feminine și producția glandelor va fi mai echilibrată, ce mai putem face? Putem să renunțăm de foarte multe alimente procesate, consum de multe alimente procesate care ne împing într-un astfel de dezechilibru. Adică să consumăm mai puțin făină albă, zahăr și, în general, produse procesate rafinate. Mulțumesc foarte mult! Sper să fie de util, sper să fie de folos. Și ca această temă concret, mergând pe simptome, v-a dat o clarificare din punct de vedere semnele dumneavoastră, dacă aveți una alta.